Split ring. Cu aceleași două navete, cu firul încărcat pe două navete, vom face un inel split ring, un inel împărțit în două. Prima parte a inelului facem noduri duble, obișnuitele noduri duble. A doua parte a inelului, cu a doua navetă, vom munci nodul divers pe deasupra și mișcăm firul de la navetă pe dedesubt. Aceeași mișcare pentru a obține nodul dublu. Deci, pe deasupra, pe dedesubt. Am făcut numărul de noduri duble egal de o parte de cealaltă a inelului și închidem inelul, trăgând firul de la prima navetă. Și am obținut un inel split ring.